Din nou în direct, criza politică se adâncește în Bulgaria. Președintele țării, Rumen Radev, a anunțat că demisionează din funcție. Această variantă circula încă de luna trecută, după ce guvernul de la Sofia a căzut. Ei bine, el își va înființa propriul partid politic pentru a candida la alegerile viitoare. În ultima apariție ca președinte, Radev a spus că țara sa este acaparată de oligarhi care subminează instituțiile statului. El și-a cerut iertare și le-a mulțumit celor care au avut încredere în el în toți acești ani. Редица кризи. Атаките на олигархията срещу демокрацията и големите протести от 2020 и 2025 година. Отчитам свои грешки, съзнавам какво не успях да свърша. Кукловодите не се сменят пред камерите, заграбват партии, банки, бизнеси и медии. Използват властта като бухалка срещу своите политически опоненти. Днешната политическа класа предаде надеждите на българите в компромиси с олигархията. Утре ще депозирам своята оставка от поста президент на Република България.